Thank you everybody for coming and trying forest bathing with us today. Forest bathing originated in Japan, where it's called Shinrin-yoku. There are two goals to forest bathing. One is to really notice and appreciate our surroundings, and we're going to do that by slowing down, walking in silence, and I'll give us some sensory prompts so that we can really notice what's going on around us. And it's basking in the chemical atmosphere of the forest as well. We are moving within spaces in which each one of these spaces has its own characteristics, sensations, rhythms, colors, forms. Altitudinal suntem între 440 și 1357 de metri, o altitudine foarte bună și care generează arbori de dimensiuni foarte mari, mai ales la specia afară. La pădurea virgină, valoarea nu este neapărat doar arborii bătrâni. Sunt acolo și sunt foarte importanți și foarte valoroși. Dar vreau să înțelegeți că dincolo de asta, cel mai important lucru este evoluția fără o intervenție directă a omului. Asta este ceea ce protejăm și asta este ceea ce ne interesează. Și de undeva de aici vine și valoarea în partea de silvoterapie. Conceptul de silvoterapie a apărut ca urmare a stresului urban. Aceasta complexează și ajută în medicina modernă. Fugeam de pe vremuri din fața năvălitorilor în pădure să ne refugiem. Am făcut-o în toate timpurile, în toate contextele și o facem și astăzi când fugim de corporația la care lucrăm, tot în pădure să ne refugiem de nebunia la care lucrăm, ca să ne simțim cam așa. Precis în Japonia, la ora actuală poți să mergi la medicul de familie, să-ți fie o rețetă decontată de casa de asigurări, să faci silvoterapie, să mergi în pădure, ca o formă de tratament. Foarte multe lucruri sunt legate, foarte multe lucruri trebuie măsurate cu atenție și puse în contextul în care într-adevăr ne influențează. Și dorința noastră și dorința mea personală prin această prezentare este să folosim instrumentația în toate punctele de vedere ca să putem măsura și evidenția și controla anumite răspunsuri ale pădurii asupra organismului nostru. În cadrul sesiunilor de silvoterapie facem niște măsurători fiziologice înainte și după terapie. Luăm măsurători de unde cerebrale, tensiune arterială, pulsoximetrie și așa mai departe. Pentru mine a fost un mare semn de întrebare faptul că populația din Boiuț avea o longevitate mai mare față de media națională. Ce am descoperit? Ei tot timpul merg în pădure. Ori merg să culeagă fructe de pădure, ori ciuperci, ori își aduc lemne și petrec foarte mult, în medie, cam 4-5 ore în pădure în fiecare zi. We are still connected with nature. We breathe, we eat food that came from nature. What we lost is to remember how to connect in a safe way with nature, to get the experience. It's that experience that is lost. So basically we are developing techniques that support people to remember how they to connect, because this is in our DNA. So we know how to connect. I think there's many reasons why we're experiencing chronic illness like cancer and cardiovascular disease. Part of it could be the lack of exposure to those natural chemicals or just the lack of connection with nature generally. In my own research, I've looked at the effectiveness of online forest bathing for chronic illness, and in this example, long COVID. And what we found was statistically significant differences. So there was a 47% decrease in anxiety, a 44% decrease in rumination, so that's thinking about problems over and over, a 21% decrease in general symptom severity, and a huge 81% increase in social connection, because these people were not going out and socialising. And probably the most moving quote was one man became quite moved and began crying, and he said, "I've worked hard all my life, I've missed so much beauty in the world."
Astăzi a ajuns la undeva la 84.000 de hectare de pădure și cu această cifră, să știți că ne situăm relativ bine, dar foarte bine la nivel european, adică nu multe țări au această șansă. Peste tot putem face silvoterapie, dar în fața calculatorului, în parc sau cel mult într-o pădure cultivată. Dacă vreți păduri sergine, veniți în România și veniți la Buiuț. Silvoterapia înseamnă pădure, înseamnă lemn, înseamnă silvicultură. Silvoterapia se poate face nu doar în păduri seculare, se poate face și în păduri care sunt exploatabile, se poate face și în parcuri urbane. Deci există foarte multe posibilități și cred că turismul ar putea crește pentru că multe pensiuni, multe hoteluri se află în apropiere de păduri și și-ar putea crea trasee de silvoterapie și să ofere un serviciu în plus. În general, turiștii caută foarte multă emoție și identitate. Practic, fără aceste două componente nu există partea de turism. Turismul este doar un consum. Fără partea de patrimoniu nu avem partea de autenticitate, fără comunitate nu avem tradiții și ceea ce și-a propus acest proiect este să poată să scormone un pic în trecut, astfel încât să putem construi un viitor bazat foarte mult pe partea de tradiții și de promovare durabilă și sustenabilă a comunităților locale. Sprijinul nostru în cadrul acestui proiect a fost în partea de formare. Noi am coordonat această activitate de formare pentru ghizi, pentru organizații din domeniul turismului care doresc să aplice idei sustenabile în promovarea unui turism care să iasă un pic din turismul de masă. Lucrurile au evoluat între timp, interesul a crescut și iată astăzi, de la un simpozion național, am ajuns la unul internațional, încet lucrurile capătă așa o conotație internațională și Păiuțul să devină un punct de referință pentru silvoterapie. Aici, la Băiuț, alături de Walter, am reușit să cunosc mulți oameni de valoare. Eu vă mulțumesc din suflet, este o bucurie și onoare pentru că mă înclin în fața dumneavoastră că ați ales să veniți la Băiuț, iar ție, Walter, îți mulțumesc din suflet, pentru că de fiecare dată vorbești despre Băiuț de câte ori ai ocazia. So thank you everybody for forest bathing with us today. Thank you. Mulțumim.